Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bună seara! Iată-ne la o nouă ediție a emisiunii Dialoguri pe scara Richter. Așa cum v-ați obișnuit deja, îl avem în această seară în studio alături de noi pe deputatul nostru de Bacău, reprezentant al Partidului Uniunea Salvați România, domnul Lucian Stanciu Viziteu. Bună seara, domnule Stanciu, mulțumesc că ați dat curs din nou invitației noastre. Și avem și un invitat surpriză. De ce spun că este un invitat surpriză? Pentru faptul că în anul 2015, invitatul din această seară, alături de Ioan Miloș, Alina Vernon, Dan Podaru, Argentina Traicu și, bineînțeles, Nicușor Dan, au strigat că nu se mai poate. De fapt, era expresia societății civile că partidele care ne-au cârmuit țara au cam greșit. Au greșit mult și România a bătut pasul pe loc. Așa s-a născut Uniunea Salvați Bucureștiul. Invitatul meu din această seară nu are nicio legătură cu securitatea de care sunt acuzați de răuvoitori cei de la acum USR. Pentru că invitatul din această seară s-a născut undeva ceva mai departe de meleagurile noastre, în Franța, la 28 iunie 1977. 73. 73, îmi cer scuze. Nu, e frumos că mă faceți mai tânără și vă mulțumesc din tot sufletul. La 23 de ani. Eu iubesc adevărul și nu puteam să mă abțin. Deci la 27 de ani, în 1990, a fost o susținătoare activă a României pentru integrarea în structurile NATO. A fost cunoscută pentru diverse programe de pregătire profesională și inițiative civice. Sunt deosebit de onorat, doamnă Clotilde Armand, bună seara, vă mulțumesc că ați dat curs invitației noastre de a participa la o emisiune în cadrul Radio Easy. Mulțumesc foarte mult, mă bucur foarte mult că sunt la Bacău. Pentru faptul că v-am întinerit, nu e nicio problemă. Dar credeți-mă că, uitându-mă la dumneavoastră, nu am făcut nicio greșeală că... Mulțumesc pentru acest compliment. Recunosc aici galanteria românilor și este un compliment din partea mea. Încă o dată vă mulțumesc și suntem onorați să vă avem în mijlocul nostru. Doamna Armand, așa cum spuneam în introducerea pe care am făcut-o și unde am striculat această mică greșeală, dar pe care eu nu o regret, pentru că încă o dată a arătat foarte bine, ați fost unul din membrii fondatori a ceea ce s-a numit la început Uniunea Salvați Bucureștiul. Așa este. Și cu soțul meu. Și cu soțul dumneavoastră. Da. Doamna Armand, sunteți cea mai în măsură să ne spuneți cum a luat ființă această idee? Ce a stat la baza acestei inițiative? A fost practic strigătul de disperare a unor oameni care vedeau că capitala României... Nu disperare. Noi suntem extrem de optimiști, extrem de ambițioși și vom reuși. Nu suntem disperați. Suntem siguri pe noi. Mă bucur. Deci, cum ați pus acest proiect pe picioare? Vă explic. Vă rog. Cum ați spus, vin din Franța, sunt franțuzoica care a ales România. Mai întâi am ales un român pe care l-am cunoscut în Statele Unite, unde faceam studiile de fapt, cea mai prestigioasă universitate din lume pe partea științifică, care se numește MIT. Și soțul meu mi-a spus din prima că el se întoarce în România și atunci dacă mă căsătoresc cu el, prin urmare trebuia și eu să vin în România. Așa am făcut. Acum 20 de ani am venit, am plecat. Până la urmă, familia mea a spus că aici este locul nostru. Și eu m-am simțit foarte bine în România, am luat cetățenia română, copiii noștri sunt un sistemul de stat, de învățământ de stat din România și trăim aici. Ați avut vreo ezitare în momentul când ați luat decizia de a veni în România? Nu. Pentru mine România era o țară foarte frumoasă și trebuie să știți ceva. Din America, ideea despre România este o viziune aproape idilică, mulțumesc. Românii care sunt în America sunt foarte bine văzuți, foarte apreciați.
La universitatea de care vă vorbeam, prima dată când am intrat în departamentul de matematică la MIT, era scris pe tablă: eu sunt un marinar român. Este prima frază pe care am învățat-o în limba română. Și de ce? Pentru că naționalitatea cea mai reprezentată în departamentul de matematică al MIT era română. Erau mai mulți români chiar decât americani. Românii sunt foarte buni la matematică, imediat sunt atrași de americani în cele mai bune universități și evident că asta dă o reputație românilor extrem de bună. Pentru americani, un român este un om bine școlit, bine educat, cu putere de muncă și un atu, o valoare. Asta e România văzută din America și așa era și ideea mea. Și când am venit, am văzut o țară foarte frumoasă, oameni sufletiști, o economie la pământ. Din acest motiv am stat un pic și am plecat înapoi spre Occident, am plecat în Germania, am plecat în Franța, am venit din nou, de data asta am stat mai mult, tot am plecat și până la urmă ne-am stabilit aici. Dar trebuie să recunosc că în domeniul meu de expertiză, care sunt proiectele mari de infrastructură, nu lucrez în România. Eu plec luni, în general, luni sau marți, și mă întorc la sfârșitul săptămânii. Sunt un căpșunar, de fapt. Ca mulți oameni din Bacău, din păcate. Pentru că, da, în meseria mea, din păcate, nu se fac multe proiecte în România. Sunt mulți ingineri școliți în România, români, foarte buni, care fac exact ca mine. Îi întâlnesc pe toate șantierele din Europa, sunt extrem de apreciați și toți suntem triști că lucrăm construim infrastructurile din celelalte țări și nu muncim la infrastructură de care avem toți atât de mult nevoie în România. Dar n-am răspuns la întrebarea dumneavoastră. Vedeți că încep să fiu un politician. Da, vă rog. N-am spus de ce am creat acest partid. De la început am fost implicat civic. De la început. Chiar când eram în Statele Unite, deja soțul meu era extrem de activ. Și evident, eu fiind alături de el și era o cauză nobilă. Și este în continuare o cauză foarte nobilă și care, o să vedeți, vom reuși. Atunci am fost implicați mereu și știți ce s-a întâmplat? În toate cauzele pentru România am fost total ignorați. Vocea străzii a fost total ignorată. Pur și simplu ne exprimăm, eu credeam în democrație, în Franța când ieși pe stradă și protestezi, imediat clasa politică începe și ea să cutremure și face ceva, știți? Exact. În România, nu, pot să fie 1 milion de oameni pe stradă, nu, treburile merg înainte. Treburile merg înainte. E de necrezut. Am vrut să atacăm în justiție lucrurile care ni se păreau, care nu erau corecte. Pentru mine Bucureștiul era micul Paris. Și rechin imobiliar era perioada asta unde rechin imobiliar împreună cu clasa politică distrugeau fiecare monument istoric, pentru că în momentul în care era monument istoric nu mai valora nimic. Pentru că nu puteai să faci un imobil cu 10 etaje, nevalorând nimic. Ei îl achiziționau cu ideea de a-l distruge pentru a face un imobil de 10 etaje. Ei nu voiau să cumpere un teren scump pe care poți să faci o clădire cu multe apartamente. Preferau un monument istoric care nu valora nimic. Mă înțelegeți? Deci noi am luptat în instanță, e Nicu Șordan cu Asociația Salvați Bucureștiul, de care a venit numele Salvați Bucureștiul, care a dat un judecată cu susținerea tuturor, a dat un judecată autoritățile și factorii decizionali pentru a proteja ce ne aparține tuturor, aceste clădiri de patrimoniu, identitatea noastră. Am câștigat în instanță și totuși monumentul a fost distrus. Au fost foarte multe cazuri. Și atunci am văzut că nici când apelăm la justiție nu suntem ascultați. Nici societatea civică, nici când apelăm la justiție nu suntem ascultați. Și singura posibilitate de a acționa este pur și simplu să intrăm în domeniul politic. Într-o democrație,
ultima armă pe care o ai este votul și este să ai cu cine să votezi. Restul nu funcționează în România. Cei care spun nu sunt ascultat, nu mă duc la vot, greșesc, au această armă, votul, și au cu cine să voteze acum. Într-o democrație, asta este metoda când nu mai merge niciuna. Și îi apelez pe toți, duminică, să se ducă la vot. Ați impresionat opinia publică românească, în primul rând, prin modestia și bunele intenții cu care dumneavoastră ați venit. Mi-a plăcut cum ați spus, monumente care reprezintă identitatea noastră națională. Deci vă simțiți româncă. Ați spus foarte frumos. Sunt profund atașată de România. Sunteți profund atașată de România. Din păcate avem români care nu sunt profund atașați de România. Eu nu Dar cred că e ați așa. impresionat foarte mult și prin faptul. Deci, să o luăm cronologic. La 1 iulie 2015 ați obținut personalitate juridică pentru formațiunea politică Uniunea Salvați Bucureștiul. Așa este. În mai 2016, la 10 luni, dumneavoastră, Clotilde Armand, un om modest, dar cu bune intenții, candida la primăria sectorului 1 din partea Uniunii Salvați Bucureștiul. Da. Deși Uniunea Salvați Bucureștiul nu a avut observatori în secțiile de votare, a fost văduvită de acces la media și la tot ce înseamnă canale informaționale pentru a vă transmite mesajul, dumneavoastră, Clotilde Armand, prin relația directă și la firul ierbii cu bucureștenii, Exact așa a prin fost. munca dumneavoastră, ați câștigat 21.705 voturi. Asta înseamnă vreo 28% Așa este, aproape din 29. sufragiile alegătorilor. Da. Bravo, Ați fost dată în primele sondaje, primele exit poll-uri din seara închiderii urnilor ca fiind câștigătoarea primăriei sectorului 1. Deci românii au spus, wow! Un om care nu a beneficiat de infrastructură, de aparatul unui partid, a reușit să impresioneze Bucureștiul. Din păcate, pe timpul nopții, se întâmplă și în secțiile de votare unde am avut reprezentanți, am câștigat. În cele unde nu am avut reprezentanți, am pierdut. A urmat un proces de contestație și de renumărătoare a voturilor, dar din păcate... Nu au acceptat. Nu au acceptat. Eu am cerut renumerarea aproape 15 secții de votare. Ar fi luat 2 ore, dar 2 ore. Nu era un efort imens. Dar toate partidele politice, toate, au refuzat. Vreau să vă spun un lucru și nu aș vrea să o luați în, nu știu, așa ca un... Deci pe noi cei care eram în Bacău, dar noi observam cu atenție tot ce se întâmplă pe scena politică românească și mai ales în București. În seara aia, mi-aduc aminte, Clotilde Armand, pe noi ne-a impresionat. În fapt, pentru noi, dumneavoastră sunteți marea câștigătoare a acelor alegeri din 2016. Și de ce spun lucrul acesta? Un personaj venit din Franța, care s-a implicat încă din 1990, a simțit, a trăit românește. Noi am mai avut câteva cazuri în istorie, într-adevăr, la o altă scară. A câștigat fără niciun sprijin și chiar cu dușmânia și cu antagonismul unor... Am fost 2 minute la televizor, atât. Atât. Clotilde Armand atunci a devenit un brand, deci și nu exagerez, a devenit un brand pentru USB. Iată că timpul a trecut. USB a devenit USR. Ideea de a salvați Bucureștiul s-a extins cu repeziciune în România și a spus de ce numai Bucureștiul? De ce nu toată România? Și niște oameni inimoși, și unul dintre ei este aici de față, este colegul dumneavoastră, s-au alăturat acestei idei și avem Uniunea Salvați Bucureștiul. Doamna Armand. România, da. Acum sunteți într-un partid care mulți zic că este al treilea, eu zic că este al doilea. Aveți în sfârșit șansa, cum ați spus, într-o democrație, pentru că totuși sângele francez se menține și mentalitatea occidentală. Și frumos ați spus, într-o democrație cea mai puternică armă este votul. Pentru că în democrație puterea nu este a lor, puterea este a noastră. Așa este.
Da? Oamenii trebuie să-și dea Iar seama acum de aveți asta. această șansă cu acest partid care, și îi spuneam și colegului dumneavoastră, domnul Lucian Stanciu Viziteu, deputatul nostru de Bacău, că ați acumulat atâta încredere încât nu aveți voie să dezamăgiți. Nici nu ne gândim la acest lucru. Noi suntem oameni care venim dintr-un alt mediu. Da? Suntem oameni care am ales cariera profesională și nu am ales cariera politică. Adică acum am intrat în politică, tu de 3 ani. Eu sunt consilier de 3 ani. Consilier nu este o meserie, este aproape o vocație. Dar noi avem în spate 10 de ani de carieră profesională. Eu am 22 de ani fac o meserie în domeniul privat. Mă scuzați, aș vrea să spun celor care ne urmăresc că în afară de figura modestă, pitorească a doamnei Armand, doamna Clotilde Armand este director general al unei multinaționale pentru România, Bulgaria și Republica Moldova. Deci aveți în spate un bagaj în ce privește infrastructura, am înțeles, da? Despre care vreau să vorbim în această seară și viziunea dumneavoastră a partidului noastră, pentru că România, din păcate, cum am spus, a găsit o țară cu economie la pământ. Mi-a plăcut, așa este. Dar și cu o infrastructură la 7 metri sub pământ. Da, așa este. Și de când am intrat în politică, activitatea mea nu o mai desfășurez în România, dar în Europa. Da? Eram director general, dar la ora actuală acum sunt director pentru Europa și nu mai lucrez în România ca nimeni să nu creadă că există un conflict de interes între activitatea mea profesională și activitatea mea de consilier local sector 1. Ce vreau să vă spun este faptul că, vedeți, vorbeam de românii cu care m-am întâlnit, mai ales inginer, pentru că ăsta este domeniul meu de activitate. Și vă spuneam că școala din România este una foarte apreciată și care a produs niște ingineri foarte buni. Totuși, chiar dacă lumea întreagă recunoaște valoarea inginerilor și oamenilor români formați în România, domeniul politic în România, cel în care vrem să intrăm, a rămas el în subdezvoltare. Nivelul oamenilor care sunt în politic, care au fost până acum, nu reflectă deloc nivelul populației. Este un decalaj care nu se explică. În alte țări, situația e complet altfel. În Franța, de exemplu, și nu numai, sunt cei mai buni care sunt direcționați spre politică. Când ai mai mult de 18 pe 20 la bacalaureat, adică o notă extraordinară, ești direcționat spre sciences politique, dacă vrei. Și cei mai buni din această școală de științe politice fac școală normală de administrare. Și atunci sunt mereu cei mai buni care sunt direcționați spre politică. Și tu, în toate civilizații din lume, este elită, cei mai buni care se duc spre politică, pentru că tu vrei ca liderii tăi să fie, de fapt, cei mai școliți, cei mai inteligenți. În România s-a produs invers. Oameni de bine, oameni corecți, cum este Lucian, cum sunt toți românii pe care îi cunosc, n-au vrut să se implice în politică, în niciun caz. S-au dus spre o carieră în privat, o carieră într-o firmă, într-un domeniu de vârf, o multinațională sau o firmă din România care excelează. Dar un IT, pentru că domeniul IT este un domeniul de vârf în România. Dar oamenii performanți, niciunul nu s-a dus în politică și politica a rămas în subdezvoltare. Este și vina noastră. Noi toți care suntem niște oameni școliți cu performanță, noi nu am vrut să ne ducem acolo și acum reparăm această greșeală. Acum am văzut, suntem ignorați așa ca mediul economic, ca societatea civilă, ca oameni cetățeni care justiția, de fapt. Și trebuie să reparăm această greșeală istorică, faptul că am lăsat domeniul politic în mâinile unor oameni care sunt nu numai infractori, dar și neșcoliți. Și asta facem acum.
Aș mai adăuga ceva aici. Vă rog. Eu n-aș da vina foarte mult pe tineret că n-a vrut, pentru că și-a dorit mai mult o carieră profesională. O să ne reamintim cum erau lucrurile în anii 90, când România trecea dintr-un regim totalitar în democrație și libertate totală. Partidul fondator, care practic preia statul comunist și îl vopsește ca și un stat democratic, și-a dat seama că dacă va avea o competiție, și competiția a venit imediat cu avionul, ne amintim de Rațiu, de Câmpeanu, dacă va avea o competiție reală, va fi înlăturat. Deci toți care într-o zi erau în statul comunist, a doua zi vreau să fie stat democratic și au dat seama că această competiție nu le va face bine. Și au cultivat în mod voit o imagine rea a politicii, spunând că politica este un lucru rău și că nu ar trebui să intrăm în ea. Și asta a fost cultivat la toate sferele vieții, mai ales pentru că politica venea deja cu o pată spre ei. Știm, politica comunistă, toată lumea o ura. Deci, cred că a existat o campanie pe care și PSD-ul o duce acum de a duce în derizor ideea de politică și de politician. Lucru care în mod natural a făcut ca mulți oameni de bun simț să nu se amestece. Dar suntem în momentul ăsta în care e clar că nu se mai poate. Eu mi-amintesc că, apropo de începutul în politică, în primele 6 luni din Parlament, și vă zic sincer, cred că în fiecare zi strângeam din dinți și veneam uneori să vomit, fizic. De ce vedeam? Deci nu venea să cred că se pot purta așa oamenii. Eu am venit și eu am studiat în Franța, cu soția m-a adus la Bacău și m-am stabilit la Bacău. Nu venea să cred, adică veneam dintr-un mediu în care munca era recompensată, performanța, onestitate, sinceritate. În Parlament tot ce credeam așa despre ce înseamnă un demnitar, un deputat, un senator, s-a prăbușit. Nu venea să cred. Și am strâns din dinți și am zis, nu, trebuie să merg până la capăt, până că dacă rămân aceștia, n-au nicio scrupulă. Deci nu interesează pe nimic altceva decât buzunarul și nasul. Și pensiile speciale. Foarte bine ați spus și eu aș mai completa, pentru că politica a devenit pentru cei care au avut acces imediat după Revoluție un fel de cerc închis în care puteau intra cei cu o strictă recomandare. Și de aici, până la faptele de corupție, a mai fost un singur pas, iar politica, când o combini cu corupția la cele mai înalte trepte, atunci cetățeanul de bună credință percepe faptul că eu să mă implic, unde e mizeria și corupția aia, nu vreau să fiu asociat cu... Da. Ei, asta s-a întâmplat de 29 de ani. Lucru bun care se întâmplă sunt că oameni dezinhibați de această trenă neagră a politicii s-au decis să se implice. Și bucuria și surprinderea, pentru că am spus, pentru noi aici, cel puțin aici în Moldova, dumneavoastră ați devenit un brand. Noi nu cred că este deplasată comparația. Noi întotdeauna, în momentele noastre nefaste, am beneficiat de un suport al unor personalități care nu s-au născut aici. Știu asta, mai ales francez. Da, exact. De la Berthelot la... Nu mai spun, de Napoleon III, de misiunea generalului Berthelot în primul război mondial. Nu pot să nu amintesc aici și de Regina Maria Britanica, cu inimă de româncă. Deci noi am avut norocul, șansa ca în momentele noastre nefaste, oameni care nu s-au născut aici să vină cu gândire românească, cu simțăminte românesc, să se implice și să reușească în a schimba în bine. Și cei care au făcut-o până acum au schimbat în bine. Dați-mi voie să am toată încrederea că Clotilde Armand cu echipa frumoasă va schimba ceva în bine în România prin stilul dumneavoastră deschis, așa. Trebuie să avem o contribuție. Eu vreau să am această contribuție. Am primit foarte mult de la părinții mei, de la bunicii, străbunicii. Sute de ani sunt în Franța, care este o țară prosperă. Din America am primit. Ei mi-au dat o bursă. Am primit foarte mult din viață și este normal, la un moment dat, să dăm înapoi, să răspundem, să avem și noi o contribuție. Asta este educația mea. Să ne dați nouă românilor, să ne dați o șansă, să aduceți din experiența dumneavoastră, că
Acum, ce vreau să vă întreb? Sunt șanse reale, să știți. Sorții sunt de așa natură, evoluția politică în România este care este, dar sorții vă sunt favorabili, în sensul că românii așteaptă să-și arate puterea lor la vot. Și se pare că USR-ul va accede la guvernare, fie în majoritate absolută, fie cu o alianță. Avem un specialist în domeniu, doamna Clute-Armand, în domeniul de infrastructură. România nu are infrastructură. Da. Haideți să ne spuneți puțin cum ați vedea dumneavoastră ca specialist în primul rând refacerea, recuperarea timpilor pierduți, a celor 29 de ani pierduți în zadar. Da. În primul rând, vorbeați de promisiuni, de dezamăgire. România a intrat în Uniunea Europeană în 2007 și Uniunea Europeană a spus: intrați la noi, o să fiți legați de rețea de transport europeană. Vorbim de rețea de transport, da? Sunt și alte infrastructuri importante, cum este cea de sănătate, dar acum, pentru Moldova, trebuie să o dezenclavăm și vorbim de rețea de transport, care este absolut necesară pentru a dezvolta economia și la nivel uman. Sunt atâtea accidente care au loc pe drumurile din Moldova, mai ales. Atunci, când România a intrat în Uniunea Europeană, a fost o promisiune. Și strategia Europei a fost următoarea. Pentru țările care sunt deja în Uniune, ei spun că alocă un buget, alocă niște bani și se bazează pe capacitatea administrativă a țării, a României. Ei pleacă din ideea că e mai bine să oferi unui om o undiță decât un pește. Ideea fiind că la început nu va ști foarte bine cum să folosească undița, dar va învăța și apoi va putea să pescuiască foarte multe pești. Problema care este? E faptul că această capacitate administrativă care trebuia să se dezvolte și să fie din ce în ce mai bună, mai profesională, mai productivă, de fapt a scăzut. Capacitatea noastră administrativă pentru a construi infrastructuri acum, în 2019, e mai mică decât era în 2007 când am aderat Uniunii. Ce înseamnă că strategia Europei a fost una greșită. Au crezut că e mai important să dăm această capacitate administrativă decât să ne construiască ei infrastructura, știți? De fapt, s-a dovedit că este o greșeală. Ei au recunoscut această greșeală pentru că în țările care sunt în preaderare procedează altfel. Mai întâi fac infrastructura și apoi ei intru în Uniunea Europeană. De exemplu, Croația a beneficiat înainte de acces, Croația fiind ultimul stat care a aderat la Uniunea Europeană. Croația e mult mai dezvoltată decât noi din acest punct de vedere. Vreau să vă dau un exemplu concret. Țările din peninsula balcanică sunt în preaderare. Da? Toate fostă Iugoslavia. Vom traversa munții din peninsula balcanică înainte să reușim să traversăm Carpații. Și munții de acolo sunt munți dificil de traversat. E un cost pe kilometru care este destul de mare. Sunt tuneluri, viaducte, așa. Da. Și noi trebuie acum, și pentru asta sunt aici, pentru asta voi fi un deputat, vreau să fiu deputat european, pentru că această misiune este exact meseria mea de care vă povesteam. Eu vreau să mă duc la Europa și să spun, aveți o responsabilitate aici. Noi ne-am făcut partea noastră, am participat la politica agricolă comună, am deschis frontierele noastre, milioane de oameni au venit și pentru voi a fost, pentru cei din vest a fost o valoare asta. Mulți români au participat la economia voastră. Noi, în schimb, trebuia să ne construim infrastructura de transport până aici, până în Moldova. Și asta nu s-a întâmplat. Trebuie neapărat să schimbăm strategia Europei. Nu mai putem să continuăm la fel. Știți foarte bine, dacă nu schimbăm nimic, viitorul va fi oglinda trecutului. Trebuie să schimbăm ceva. Și atunci asta va fi munca mea de convingere
și de acțiune. Da. Să convingă Europa să schimbe strategia. Și cum să o schimbăm? În loc să dăm pur și simplu banii și să punem niște fonduri la dispoziție guvernului din România, eu vreau ca Europa să folosească instituțiile ei, pentru ca aceste instituții să facă infrastructura aici. Deja, guvernul Cioloș a făcut asta. A folosit o instituție care se numește Banca Europeană de Investiții, care nu e folosită ca bancă, e folosită ca o instituție cu echipe care știu să ducă o investiție până la capăt. Da? O bancă are nevoie și de oameni care știu să facă un proiect, pentru că ei nu vor să dea banii și apoi nu știu ce se întâmplă. Da? Și pentru țări în care ei știu că nu vor găsi oameni ca să facă, ei fac. Ei gestionează toată infrastructura, ei fac caietul de sarcini, ei au o procedură de achiziție publică, ei au o comisie de evaluare, ei fac supravegherea tehnică a execuției lucrărilor. A investiției. Au echipe care știu să le facă pe toate. Aceste echipe sunt pline de români, ca să știți. Da. Și atunci noi ce vreau este ca Europa cu instituțiile ei, și sunt și ale noastre, că și noi suntem în Europa. Da? Corect, nu sunt instituțiile din China sau din Japonia. Noi suntem Europa, suntem a 5-a țară prin populație din Europa. Europa suntem noi. Vrem ca aceste instituții să facă aceste infrastructuri la noi. În guvernul Cioloș au folosit aceste instituții pentru studiile de fezabilitate la 3 spitale regionale și pentru centura București, de exemplu. Și a mers extrem de repede. În 3 luni, 6 luni au avut studiile realizate. Pentru că au o altă forță. Nu numai că sunt mult mai competente, dar aceste instituții au o altă forță. Firmele nu pot să facă contestații așa cum fac la nivel național. Au o armată de avocați care au văzut toate cazurile. Sunt mult mai puternice și, v-am spus, și la nivel de competențe, dar și la nivel de putere financiară, de imagine, de credibilitate. Dacă o firmă este blacklistată la aceste instituții, este blacklistată pentru toate instituțiile internaționale din lume. Vă dați seama că o firmă se gândește. Dacă ești blacklistat în România, ministrul următor te reabilitează sau ai plecat din România și nu se întâmplă nimic. Deci în România sunt firme care sunt declarate în insolvență și primesc contracte. Ați înțeles? Deci, da. Asta este ce propun, pentru că soluția aceasta de care vorbesc este o soluție care funcționează. Funcționează în alte țări. Eu ce spun este să luăm niște infrastructuri și să spunem aceste infrastructuri nu vor fi încredințate CNAIR-ul sau nu știu cine, care până acum nu a făcut, aceste infrastructuri le vor face alte instituții care știu să le facă. Este o altă viziune, o viziune care, dacă spuneți că și-a dat roadele în Muntenegru, în Serbia sau în spațiul ex-iugoslav, numai că cred că efortul dumneavoastră și viziunea asta despre dezvoltarea infrastructurii în România ar trebui dublate și în țară de un guvern responsabil, un guvern competent. Că acum, în timp ce vă ascultam și dumneavoastră vorbeați, să-mi imagineam cum vine Banca pentru dezvoltare de investiții europene. Banca de investiții europene și vine cu un proiect la la Ministerul Transporturilor al domnului Cook. Și el spune? Și el spune, domnule, nu avem nevoie, noi suntem patrioți în Europa, noi avem CNAIR-ul, avem... Și sunt foarte buni, nu? Sunt foarte buni, pentru că au mai... De fapt, vreau să... Politicienii noștri suferă de o boală grea. Nu recunosc niciodată crunta realitate. De ce spun? Știți, cu toții știm de tragedia din Colectiv. Atunci, Ministrul Sănătății a spus, avem controlul total, nu avem nevoie de nimic, situația este sub control. Și au murit tineri. Pentru că dacă atunci un ministru ar fi fost responsabil, domnilor, situația este următoarea, avem doar 13 paturi, suntem în plop și plopul e în aer. Trebuie să acționăm planul la nivelul Uniunii Europene. Poate nu aveam 64 de victime. Așa este. De asta vă spun și acum. Nici nu abținem cele
rețelele de transfer din Europa, Da. de transplant. Da, de asta zic. Cum am spus, e ok, dar și la București trebuie să ai un guvern dedicat, un guvern de profesioniști care să, când a venit proiectul european, să-i dai concursul, toată deschiderea, pentru că în actuale condiții Aveți dreptate în ce spuneți. Noi vrem să facem și o presiune foarte mare. Adică, măcar o parte din această infrastructură să încredințeze instituțiilor de care vorbesc eu. Dar mă gândesc și la altceva. Noi vom avea primarii respectiv vor avea o altă politică decât politica actuală a PSD-ului. Știți care este politica? Nici o investiție. Într-o primărie bine gestionată, ai între 30, 40, până la 50% din buget care este investit. Nu cheltuit, risipit, așa cum se face în România. Investiți. Oamenii nu știu ce înseamnă asta investiții. Nici la nivel de bugetul familiei, în general, românii n-au învățat ce înseamnă să faci o investiție. Dar e o educație care trebuie să o completăm. Primarii respectiv, ei vor avea posibilitatea, la fel, să facă cu aceste instituții, cu Berdul, cu BEIU sau cu alta, ca să reușească să facă aceste investiții. Mă gândesc că eu o să ajung primarul sectorului 1. Echipa din sectorul 1, pe care o cunosc, nu este capabilă la ora actuală să facă investiții. Pur și simplu nu a făcut asta niciodată și nu știe. În sectorul 1, bugetul pe cap de locuitor este la fel ca la Madrid sau la Londra. este cel mai bogat sector din București. La fel ca la Madrid sau la Londra, bugetul pe cap de locuitor. Dar acolo, 30% din buget, 40%, 44% la Londra, se duce în investiții. În sectorul 1, 5% și este vorba de programul început la începutul anilor 2000 de învelopare a blocurilor. O investiție extrem de Dar mi-l ușor de amintesc pe făcut. domnul Tudorache că spunea că în 2 ani de zile va învelopa toate blocurile din sectorul 1, așa mi-amintesc. A terminat programul din 2009. Da? Așa că... ok, și atunci ce vreau să spun este că soluția aceasta poate fi testată de primar și primarii USR vor fi primii care o vor testa. E foarte important să avem deputați, eurodeputați, care la nivel de Europa vor deja negocia asta cu instituțiile europene, ca ele să pot să intervină în România, cum ați spus, la nivel național, dar asta va trebui să punem o presiune mare pe Ministerul Transporturilor și pe Ministerul Sănătății pentru spital, dar și la nivel de primar și primarii vor putea să semneze cu aceste instituții să facă aceste investiții. Deja sunt unii care fac. Da, deci detașamentul precursor de cuceritori ai Europei va pleca pe 26 mai, precursor al USR. Exact. Acum dumneavoastră rămâneți comandat de ăștia aici în țară ca să pregătiți primarii de care vorbea colega dumneavoastră. Exact. Pregătiți primarii, pregătiți marea bătălie, să avem și noi moldovenii. Da, pot să vă zic că chiar weekendul trecut, sâmbătă și duminică, am avut 2 zile pline de traininguri despre management de proiecte, ideologie, management de campanie. Adică deja din acest moment și de câteva luni în Bacău ne-am creat propria școală politică, dar unde nu vorbim despre compromisul sau strategii politice, ci ce înseamnă administrație politică, ce înseamnă să faci politică altfel pentru cetățean, ce înseamnă să nu înlocuiești iarba cu o mochetă din plastic, cum a făcut primarul Bacăului. Iar ce spunea colega mea, faptul că un primar are în acest moment suficientă autonomie de a atrage singur fonduri europene și de a implementa aceste proiecte. Avem exemplu de la Oradea. Oradea a atras o fonduri europene mai mari decât întregul buget al Bacăului. Noi, în schimb, aici în Bacău, după 7-8 ani de încercări cu o investiție banală, o insulă de agrement, acum am ajuns să dăm înapoi bani. Și revenim la ce spuneați la un moment despre responsabilitate. Culmea în toate aceste lucruri nu este niciun vinovat. Nici la colectiv nu a fost niciun vinovat. Și astăzi avem mai puține paturi pentru Marea Arș decât aveam în 2015, iar la Bacău nu este niciun vinovat, dar dăm câteva milioane de lei înapoi la Uniunea Europeană. Și nimeni nu răspunde. Răspunderea va fi un element esențial în ceea ce înseamnă această politică pe care o introducem. Și deja am capacitate foarte mult în județ.
Și mai este un alt aspect aici. Politica nu începe de la noi din interiorul partidului, începe cu cetățenii. Și zilele acestea, mulți băcoani au văzut și pe Cristian Ghinea, și pe Dan Barna, și pe Cluteamont în stradă alături de cetățeni, cum spuneați, Ștefănuță, să nu uităm. și pe Nicu Ștefănuță, și cum spuneați dumneavoastră într-o emisiune, fără niciun fel de jandarmi și bodyguards alături de Am băcoani. uitat să vă întreb, îmi cer scuze, ați venit flancată de jandarmi? În niciun caz, nu. Că în România pentru unii este la modă. Nu. România este o țară în care asta e un mare avantaj, știți? România este o țară în care știu că copiii mei sunt în siguranță și pentru asta îi mulțumesc foarte mult României. Este un aspect extraordinar, să știți, nu e așa peste tot. Și românii sunt oameni sufletiști și paznici și faptul că alții au probleme e altceva. Și nu este și datorită calității românilor și modul lor de a fi buni creștini, dar avem și câteva instituții de forță pe care uneori nu le aducem în plan, care își fac treaba. Nu este un accident faptul că avem un climat de siguranță, mai ales când la câteva sute de kilometri este un conflict armat statal, când au fost tot felul de atentate în alte țări neapropiate. Avem câteva instituții de forță cu militari care au depus un jurământ și care servesc patria și națiunea cu bine. Și totuși, de ce sunt și ele compromise? De ce sunt compromise? Vă zic simplu, pentru că știți, sunt într-o comisie care se ocupă de controlul parlamentar asupra unei structuri, unui serviciu secret. Aceste instituții sunt în acest moment și în ultimii 3 ani atacate de PSD și ALDE pentru că și-au făcut treaba și pentru că i-au prins. Erau singurii oameni care erau necorupți, care aveau abilitatea de a-i dovedi. Pentru că în 29 de ani de politică și-au rafinat metodele de corupție foarte mult și parchetele singure nu mai făceau față. Și aceste instituții de forță, și nu vorbim doar de Serviciul Român de Informații, vorbim de DGPI, vorbim de DGA, STS. Este un întreg ansamblu de oameni, de mii de profesioniști și oameni onești care și-au făcut treaba și au prins infractorii cu mâna în bugetul public. Și pentru asta sunt acum și eu sunt convins că ceea ce s-a dat publicității cu cazurile de mari corupție este doar vârful icebergului. Este doar vârful icebergului. În fapt, pericolele la care este supus statul român în actualul context geopolitic sunt mult mai mari. Atentate teroriste sunt lucruri care nu pot fi date publicitate, dar sunt convins că serviciile noastre secrete au reușit din fașă să elimine anumite pericole. Mă refer la fel de atentate, de acțiuni care să ducă la sabotarea unor diverse instituții ale statului. Doamna Armand. Revenim la Autostrada Moldova, nu? Revenim la Autostrada Moldova. Știți că cred că nici noastră nu v-ați dat seama când a trecut timpul din 1990 până în prezent. Așa e. Deci, cred că nici nu vă veți da seama când va trece timpul din anul 2019 până în 2024. Când veți fi, sunt convins, la finalizarea primului mandat de eurodeputat. Aș vrea cu simpatie să-mi spuneți cam cum ar arăta peisajul infrastructurii românești la finalul 2024 în viziunea eurodeputatului Clotilde Armand. Da. În primul rând vreau să vă spun că ritmul actual de construcție, care din 30 de ani este 20 de kilometri pe an, nu? Mai încet decât un melc. Cam șubred, așa. Când știm fondurile care sunt alocate de Uniunea Europeană spre România și situația actuală a economiei românească, ar trebui să fim la cel puțin 100 de kilometri pe an. Așa că eu ca profesionist asta vă spun, da? Când vedem, ar trebui să facem mult mai mult decât 100, dar cel puțin ar trebui să fie 100 de kilometri pe an, în mod firesc, să spun, în mod natural, în mod normal. Știu că s-au lansat diferite, eu știu pe de rost în tot ce s-a lansat, pe a 7, a 8, a 13 studiile de fezabilitate, cele prost făcute, cele relicitate, care iarăși vor fi prost făcute, pentru că caietul de sarcini era prost făcut și vor fi o grămadă de probleme. Pentru că un studiu care este prost început
va da premize pentru o licitație care se numește Design and Build, da? Care va fi prost licitat. Firmele vor ajunge să constate că ce au licitat nu corespunde cu realitatea. Vor spune, dar cum? E un rău aici, trebuie acum să fac un pod și nu e prevăzut în prețul meu, pentru că se duc la un preț scăzut. Cum facem? Trebuie să-mi dați un contract adițional și CNAIRO care va fi luat într-o situație dificilă, o să spună nu se poate și va fi un dialog așa care va dura ani de zile, pentru că dacă face act adițional, imediat competitorii vor face contestații. Că vedeți, ați dat un act adițional când nu era prevăzut la alte prețuri și vom ajunge la rezilierea contractului și va trebui să relicităm ceva care deja a fost abia început. Eu, cum am spus mai devreme, sau vom reuși să schimbăm complet metoda prin care facem studiile, licităm și supraveghem aceste, și juridic, și calitativ, și contractual, aceste lucrări, sau va fi greu să schimbăm acest ritm. Eu cred în această schimbare, pentru asta mă duc la Bruxelles. Un mod normal, dacă ar merge cu un nivel de competențe normal, ar trebui în 2025 să avem autostrada care se duce din București până Pașcan, știți? Nord-sud, sud-nord. Pentru celelalte, cele care traversează Carpații, sau Brașov, Bacău, sau Târgu Mureș, Târgu Neamț, va fi mai dificil. Va fi mult mai dificil. Deci, în cele două variante pe care noi, moldovenii, toți suntem nehotărâți, da. Deci era prima variantă Iași-Târgu Mureș. Da. Și, care este dificil pentru că sunt 3 rânduri de munți. E o autostradă dificilă de construit, da? Care vor avea costuri mari, nu știu, între 15 și 20 de milioane de euro pe kilometru. Târgu Neamț-Brașov, să înțeleg. E și aici. Bacău-Brașov. Sau Bacău-Brașov. Atunci, Bacău-Brașov este o autostradă un pic mai ușor de construit decât cea care este mai în nord. Are, din câte am înțeles, traficul este mai bun, este mai mult trafic. E adevărat că moldovenii merită să ajungă la o autostradă care traversează Transilvania. Dacă ajungem la Brașov, ce facem apoi? Da? E adevărat că deja am investit mult în Transilvania și să așteptăm iarăși ca autostrada Brașov-Făgăraș, care se duce spre autostrada Transilvania, să fie făcută ca să avem această legătură cu Moldova, nu este în regulă. Adică eu cred că am investit în Transilvania, chiar dacă nu s-a terminat autostrada Transilvania, am investit în sudul țării cu coridorul 4. E normal și nu e normal, este o urgență, este o prioritate națională să investim acum în Moldova și să legăm Moldova de Transilvania. USR-ul susțineți această autostradă indiferent de forma în care ea va fi adoptată? Da, o susținem în orice formă, dar suntem clairvăzători, adică vă dau un exemplu. PPP nu funcționează, da? În România, la ora actuală, să facem un parteneriat public-privat când nu știm să gestionăm o investiție simplă, design and build, cu fonduri europene, e ca și cum tu nu știi să pedalezi pe o bicicletă, dar vrei să conduci un Ferrari. Înțelegeți? Nu merge. Nu e un nivelul de competență care este cerut este mult mai sus. Nu există Moș Crăciun. Un public-privat înseamnă că este un privat, dar privatul pune bani dacă el scoate bani. Da? Absolut. Și dacă nu este trafic suficient,
el va cere statului român să plătească foarte scump pentru banii pe care ei îi va pune pe masă. Și de fapt ar fi mult mai bine și mai ușor pentru noi să luăm bani europeni sau să împrumutăm niște bani dacă e necesar, să luăm din buget, decât să dăm la un privat să facă asta. Revenind la întrebarea dumneavoastră, ca să clarificăm, USR a susținut în mod constant Autostrada Moldova și chiar am întâlniri în mod regulat cu toți liderii USR din Moldova. Și avem aici un consens, iar decizia care se va face, va fi Târgu Mureș-Iași, va fi Bacău-Brașov sau direct nord-sud, nu este o decizie politică, este o decizie care aparține profesioniștilor, în funcție de capacitatea administrativă și de fondurile disponibile. Acum vreau să vă ridic, mă scuzați să vă ridic mingea la fileu, pentru că noi în media mai lucrăm de multe ori și cu materialul clientului. Bun, avem o lege votată în Parlament, legea autostrăzii care va lega Iașul de Târgu Mureș. Este lege. Și avem și Bacău-Brașov, altă lege. Deci avem lege, da? Da. Acum... Și avem și masterplanul de transport, care tot este votat. Da? Care este votat. Da. Acum, care spune că nord-sud este prioritar. Dacă până în octombrie 2020, că așa e la modă, dar dacă până în octombrie 2020 actualii noștri aleși vor juca ping-pong, în 2020 majoritatea USR va lua căluțul de hățuri. Fraților, avem o lege. Legea, într-o țară democrată, se respectă, se pune în aplicare. Nu o mai interpretăm. Este o lege votată în Parlamentul României. Veți lua căluțul de hățuri? Evident. Dacă nu respectăm noi legea, atunci cum putem să spunem că vom guverna? Am spus, pentru asta mă duc la Bruxelles. Eu o să organizez cum vom face și apoi cei din București vor spune, vor semna că vor folosi metoda și procesul și strategia propusă de mine, care este direct implementabilă și vom avea cu cine să facem aceste autostrăzi. Astăzi avem cu cine să votăm, mâine o să avem cu cine să facem autostrăzile. Da, dar mai aveți puțin de lucru. Pentru că eu m-am uitat și eu pe acea lege. Lipsește capitolul sancțiuni. Adică ca orice lege. Cum este în codul civil sau în codul penal. Dacă ai furat o găină, primești o pedeapsă privativă de libertate de la 1 an la 6 luni. Dacă în cazul legii autostrăzii nu ai respectat legea, ce se întâmplă? Intervine legea responsabilității ministeriale aici. Se pot ajunge la procese civile, dar cea mai bună sancțiune va fi pe 26 mai și în 2020 în alegeri, prin vot. Cei care au spus că vor face și n-au făcut să fie taxați la vot. Se va pune în practică pentru că în 30 de ani eu nu am auzit, și dacă greșesc vă rog să mă corectați, nu am auzit de un ministru, de un subsecretar de stat care să fie sancționat pe legea răspunderii ministeriale. Și slavă Domnului, nerealizări au fost multe. Da, este o problemă aici în modul în care avem noi arhitectura. Așa cum a fost conceput în anii 90 și revizuit ulterior, legea responsabilității ministeriale, apropo de alianța CDR, a fost creată. Ea prevede sancțiuni penale pentru infracțiuni, pentru dezinformarea Parlamentului sau pentru alte tipuri de infracțiuni, dar tot ce este în afara sferei infracționale se rezumă la o responsabilitate politică pe care Parlamentul o pune în aplicare. Dacă guvernul nu și-a îndeplinit programul, sunt trași răspunderi politic și de jos. Dar da, este o discuție aici dacă am putea extinde această responsabilitate ministerială. Dar pentru asta ne trebuie o reformă constituțională. Și avem exemple în Marea Britanie, în America, unde există aceste pârghii prin care dacă un politician care ajunge în actul de guvernare se angajează să facă ceva, poate fi tras la răspundere în mod direct și pecuniar, adică banii lui din buzunar să fie taxat când nu îndeplinește defectuos sau îndeplinește cu rea voință. Poate că atunci vom avea mai multă responsabilitate. Vom avea mai multă responsabilitate. Partea politicienilor. Exact. Știți ce se întâmplă? A fost o seară atât de agreabilă, dar timpul este irreversibil. Mi-aș fi dorit din tot sufletul să realizăm un format de 120 de minute, de 180 de minute, dar înțeleg că sunteți implicată și în alte întâlniri
Doamna pe Armand, stradă, să ne întâlnim cu cetățenii. eu nu pot decât să vă mulțumesc că ați dat curs invitației noastre. A fost o plăcere și o onoare și am pentru rugămintea la dumneavoastră ca, dacă ne veți mai vizita, să nu ne ocoliți, pentru că așa Chiar cum dacă va exista centură de ocolire. cu centură, fără centură, cu Nu, autostradă, cu plăcere de câte o ori să veți vin. veni prin Bacău, mi-ar face Și mare vin plăcere des, da. să ne vizitați. Domnii mei, am avut în această seară prezența alături de noi pe doamna Clotilde Armand, un român adevărat care s-a născut în Franța și nu a colaborat niciodată cu securitatea. De asemenea, l-am avut invitat și pe parlamentarul nostru de Bacău, Stanciu Vizdiu. Doamna Armand, domnule Vizdiu, vă mulțumesc încă o dată pentru că ați dat curs invitației noastre și ați participat cu Mulțumesc deschidere mult. la emisiunea noastră și vă rog în încheie să priviți în cameră și să transmiteți băcoanilor un mesaj călduros, așa numai cum dumneavoastră știți să o faceți. Mulțumesc mult! Pe 26 mai a sosit momentul să fim ascultați și respectați. Duminică, pe 26 mai, a sosit momentul să arătăm fața frumoasă a României. Vă așteptăm cu toții la vot. Mulțumesc! Vă rog. Și aduceți-vă prietenii și rudele și amici la vot. Nu mergeți singur, să fie un eveniment frumos în care alături de prieteni, de vecini, să mergem și să punem votul pe ceea ce considerăm că ne va salva România. Și noi vă recomandăm să votați Alianța USR+. Dragii mei, aici punem punct încă unei emisiuni din Dialoguri pe scara Richter. Până la o următoare întâlnire, vă rog să aveți grijă de dumneavoastră și nu uitați, puterea este la voi și nu la ei. Ei sunt mandatați de noi să ne reprezinte. Încă o dată vă mulțumesc. O seară bună să aveți!